De aici, stai pe ultimul camper. Eram așa, armele perfect. Nu pe aici acum. Da, mă scuzați că ține prea mult acest videoclip, dar necesită de 20 de minute și cred că acesta o să-l pun pentru că va fi prea lung. Și probabil voi face și un live pe YouTube. Haideți băieți mei. Bine, 5 HP, 24 HP. Bine, mă. Unde m-am plantat așa la? Dar nu-i nimeni nici în B, nici în A. Am înțeles. De acolo? Ăsta e cancer, 24 și pe ăsta măcar are 100. Deci acolo. Bine, mă. Deplasează! Nu, explodează. Yes! Yes! Bine, mă. What? Ce m-a speriat, mă, să după colți. Eu cred că o să pun pauză și vă dau direct când mă respămează. Am câștigat și runda aia. Băieții mei stank. Mă duc. Da, de unde mă așteptați? S-au schimbat și teamurile. O să luăm în dual, să rupem pe băieți. O să iau bomba? Nu, eu am. Nu am eu. Oh, mă duc să-i păzesc pe ăla cu bomba. Hai, că deja au murit. Bun, eu am bomba. Come on, man, come on, come on. Păi, plăre. Bomb has been planted.
Așa pot și eu când îs cu bomba. Ia vină mă încoci. Așa. Hai, cu pistolul ăsta mi l-a, ești nebun. N-am eu bomba, cine are? Dacă ți auzi ceva pe fundal, este fratele meu, se joacă Fortnite. Am doi frați și se joacă amândoi Fortnite. Dar nu cred că se aude foarte tare. În fine. Dacă vă face seara de CS, de Brawl Stars, de toate gamerile, o să jucăm mai mult și nu uitați de un like și un share și un subscribe. Ca să vedem mare susținere, ca să știm dacă mai continuăm această serie sau nu. Eu zic că e faină această serie, au luat bomba din nou. Și dacă vă place, cum v-am zis, nu uitați de un like, un share și un subscribe. Bomba. Nu! E arme. I-am uitat. Era doar un pistolaș. Nu te crezi! Eram doar eu singur. O să las tot pe ăsta. Bam, bam, bam. Bam, bam. Bam, mă duc pe ei. Bă, dar mai dați și mie o dată bomba ca să... Ați văzut cum am avut... Ați văzut, băieți și fete, cum am avut eu bomba? Am câștigat. Dau și eu pe amortizor. Liber. Nu știu cum să le dau semn la băieții ăștia ca să-i arăt că e liber drumul. Oh! Sunt doi acolo. Nu! Ăsta e singur. Și mai ieși și așa viață. Nu stai bine deloc aici, omul meu. Bine? Nu, au timp încă. O deplantează, cred că mai fac și 5 ori. Sau poate nu știe? Ok, 7-4. Imediat se termină, cred că și meciul. Bam, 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 bam. Să rămân doar cu pistolul. MP5. Și mă duc pe ei. Îmi speria pe băieții mei. Bă, da, de câte ori mai am și o bombă? Salut, ai fost în viață? Stau aici. Nu mai stau aici, mă duc. Plantați-mă bomba! Tu ai bomba, mă, plantează! A, mi-a dat-o mie. Bun. Nu! Da, și eu încă... Bine, mă! Am murit și eu ca un deștept. Da. Bun. O să mă... Bă, nu, eu nu mai joc. Bă, frate, da. Bă, frate, te rogăm și mi-a dat bomba. Wow, ăștia. Să nu începutul meciului, că așa nu pot. Oh, am dat din greșeală pauză, ori nu contează. Încerc acum să-mi iau iară laser de la ăștia. Să mi-a prins spate.
Cine se uită la Spazi să dea un comentariu cu respect Spazi. Ador Spazi. Mă uit în fiecare zi numai la el. Și când ești plictisit mă uit la el. Și când ești fericit. Și când ești trist. Oricând mă uit la el. Deci n-ai cum. E prea amuzant omul ăla. Spazi ești cel mai fain toate challenge-urile. Am deschis toate save-urile. E super. Mai ales că e și funny, nu te plictisești. Da. Bine, mă! Deci da, Spazi e top, mă, cred că mi-au preferat. Da, s-a terminat și meciul, se va termina și clipul. Nu uitați, dacă vă place, să dați un like, un share și un subscribe. Eu am fost Ianis și salut!